Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Este luna ianuarie, sărbătorile de iarnă au trecut, iar noi abia așteptăm să vină noul sezon de grădinărit. Și în această perioadă, de foarte multe ori, am primit o întrebare. Când începem să semănăm roșii, ardei, vinete și alte culturi pentru producerea răsadurilor? Având în vedere că acest subiect este extrem de important, m-am gândit că ar fi bine și util să vă pregătesc un material video în care vă voi spune cum se poate calcula acel moment optim pentru semănarea fiecărei culturi în parte. Și astăzi vom vorbi despre roșii, ardei, vinete, castraveți și dovlecei. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Din punct de vedere al modalității de plantare, eu aș împărți toate plantele în 3 categorii. Prima categorie de plante sunt acele plante pe care le putem semăna direct în grădină, fără să producem răsaduri. Aceste plante rezistă la frig și au o perioadă scurtă de vegetație. Sau chiar dacă au o perioadă mai lungă de vegetație, ele deja încep să crească primăvară, după ce le-am semănat, în luna martie-aprilie, fără să sufere din cauza frigului. Și, de exemplu, aici vorbim de morcovi, pătrunjel, mărar, sfeclă roșie și alte culturi. Cred că sunteți de acord că aceste culturi nu necesită producerea răsadurilor. Ele cresc foarte bine, așa, semănate direct în pământ. A doua categorie de plante sunt acele plante care se pot semăna direct în pământ, în grădină, sau putem să producem răsaduri pentru a grăbi apariția primei recolte. De exemplu, salată verde. Salata verde se poate semăna direct sau putem să producem răsaduri. Castraveți, dovlecei, varză și alte culturi. Și a treia categorie de plante sunt acele plante pe care le plantăm strict prin răsad, pentru că ele sunt termofile, adică sunt iubitoare de căldură, necesită anumite condiții la momentul transplantării și anume ca solul să fie cald și afară deja să fie cald și să nu mai există acel pericol de îngheț sau noaptea temperaturile să nu fie foarte scăzute. Și aici vorbim despre roșii, ardei, vinete și alte plante. Iată așa le-aș împărți eu. Chiar dacă la roșii sunt anumite soiuri, de exemplu soiuri de roșii timpurii, care se pot semăna direct în pământ, totuși majoritatea soiurilor se plantează prin răsad. Și începem cu roșiile. Roșiile sunt originare din America Centrală și America de Sud și asta înseamnă că roșiile sunt plante termofile, adică iubitoare de căldură. Roșiile suportă foarte greu temperaturile scăzute. Dacă temperaturile sunt de la plus 10 grade în jos, roșiile stagnează, iar dacă temperaturile sunt foarte scăzute, ele pot pieri. Dacă temperaturile sunt de la plus 3 până la minus 1 grad și aceste temperaturi durează chiar și o perioadă scurtă de timp, atunci roșiile pot îngheța. De aici trebuie să pornim, pentru că acest lucru ne spune că roșiile se transplantează în grădină atunci când solul este cald și de regulă se recomandă transplantarea răsadurilor de roșii în grădină atunci când solul are de la plus 12, plus 14 grade în sus. Temperatura optimă totuși fiind plus 14 grade. Și temperatura aerului să fie de la plus 15 grade în sus. Aici este clar. Și de asemenea să avem grijă ca noaptea temperaturile să nu scadă sub plus 15 grade. Iată, atunci roșiile se pot transplanta în grădină. De ce vorbim despre acest lucru? Pentru că de aici pornim calculele noastre a acelor perioade în care putem semăna semințele noastre de roșii pentru producerea răsadurilor. Și acesta este primul factor care influențează acea perioadă de însămânțare. Al doilea factor este, a doua condiție este să respectăm perioada de răsad. Ce înseamnă perioada de răsad? Perioada de răsad este acea perioadă care este cuprinsă între momentul răsăririi până la momentul transplantării răsadurilor în grădină.
Și perioada de răsad la roșii este cuprinsă între 45 și 60 de zile. Iată, deja avem două lucruri foarte importante pe care le știm. Și acum, cum ne dăm seama când transplantăm răsadurile noastre în grădină? Noi știm deja aceste condiții, temperatura solului de la plus 14 grade în sus și nu mai există pericol de îngheț. În zona noastră, iar eu locuiesc în zona de vest a României, aceste condiții apar în jur de 15 mai. În ultima perioadă, cam data de 15 mai este data optimă, adică perioada în jur de 15 mai este optimă pentru transplantarea răsadurilor de roșii. Acum, poate 8-10 ani, această dată era diferită. De exemplu, acum câțiva ani puteam transplanta răsadurile și la sfârșitul lui aprilie, începutul lui mai. Acum știm foarte bine că condițiile se schimbă în fiecare an. Și în ultima perioadă, primăvara este mai rece, vara vine mai greu, dar în schimb avem toamnă mai lungă și acolo câștigăm. De aceea trebuie să ne ghidăm după condițiile noastre actuale și nu după condiții pe care le-au știut părinții noștri sau bunicii noștri, pentru că nu este de ajuns acest lucru. Trebuie să știm exact ce se întâmplă în perioada aceasta la noi în zonă. Și iată că avem deja data de 15 mai. Dacă în 15 mai eu personal sau ceilalți grădinari care se află care au aceleași condiții ca și mine, care locuiesc în aceeași zonă sau chiar dacă locuiesc în altă zonă, dar au aceleași condiții, dacă în 15 mai eu pot transplanta răsadurile de roșii în grădină, asta înseamnă că eu pot semăna roșiile în jur de 15 martie până la 1 aprilie. Nu este deloc târziu dacă le semănăm la 1 aprilie, dacă urmează să le plantăm în grădină în data de 15 mai. A doua plantă despre care vom vorbi astăzi sunt ardei. Ardeii sunt originari din Mexic și Guatemala. Ardeii sunt, de asemenea, plante termofile, ceea ce înseamnă că nu suportă frigul. Și din acest punct de vedere, ardeii sunt puțin mai pretențioși față de căldură decât roșiile și nu suportă temperaturile sub plus 15 grade. Dacă temperaturile sunt sub 15 grade, atunci răsadurile proaspăt transplantate în grădină încetează din creștere, adică stagnează, iar dacă aceste temperaturi se mențin o perioadă mai lungă de timp sau chiar tind către plus 10 și mai jos, atunci putem să ne pierdem răsadurile proaspăt transplantate în grădină. Asta înseamnă că nici cu ardeii nu trebuie să ne grăbim ca să îi transplantăm în grădină. Și alegem cu mare grijă data la care putem să îi transplantăm. Ardeii se transplantează în grădină atunci când temperatura solului este de la plus 16 grade în sus. Și este clar că și afară ar trebui să fie mai cald, de la plus 18 grade în sus. Și avem grijă că în acea perioadă nici noaptea temperaturile să nu scadă sub plus 16 grade, 16-18 grade. Iată, atunci putem să-i transplantăm în grădină. La noi, în zonă, această dată este de asemenea în jur de 15 mai. Eu, de regulă, îmi transplantez toate răsadurile în 15 mai, ca să nu aștept prima dată plantez roșii, apoi plantez alte culturi. Eu încep cu toate culturile odată și îmi ia poate o zi, două să transplantez toate răsadurile și atunci eu sunt sigură că nicio plantă nu va îngheța. Pentru că eu sunt pățită, acum vreo 6 ani, m-am grăbit puțin, dar totuși am plantat răsadurile în luna mai. În luna mai, după ce le-am transplantat, au venit temperaturi scăzute, ziua temperaturile nu se ridicau peste plus 15 grade, iar noaptea temperaturile au fost foarte scăzute, de la plus 10 grade în jos. Și în această perioadă a durat cam o săptămână, două, și în acea perioadă am pierdut o mare parte din răsaduri, pentru că ele pur și simplu au înghețat și cel mai mult au suferit răsadurile de ardei. Răsadurile de roșii au stagnat și pe urmă și-au revenit, însă răsadurile de ardei nu au supraviețuit și o mare parte a trebuit să înlocuiesc. Tocmai de aceea trebuie să fim foarte atenți și cu aceste momente. Perioada de răsad.
Perioada de răsad la ardei este între 60 și 80 de zile în funcție de soi. Cu cât mai târziu este soiul, cu atât mai lungă este perioada de răsad. Așadar, dacă eu transplantez ardei în data de 15 mai, atunci eu aș putea semăna ardei în jur de 25 februarie, 1 martie. Și următoarea cultură despre care vorbim astăzi sunt vinetele. Vinetele sunt originare din Birmania și India și asta înseamnă că și vinetele sunt plante termofile. Dacă e să comparăm roșiile, ardeii și vinetele, putem spune că vinetele sunt cele mai pretențioase față de căldură, față de sol, umiditate și lumină. Tocmai de aceea trebuie să avem și mai mare grijă dacă dorim să producem răsaduri de vinete sau dacă cumpărăm răsaduri de vinete și pe urmă le transplantăm în grădină. Perioada optimă pentru transplantarea răsadurilor de vinete în grădină este atunci când solul are de la plus 16 plus 18 grade în sus și temperatura aerului este de la plus 18 plus 20 de grade în sus. Temperatura critică pentru răsaduri de vinete este plus 14 grade. Dacă temperatura este plus 14 grade, atunci plantele stagnează, adică încetează din creștere, iar dacă temperaturile încep să scadă sub plus 14 grade, există riscul să le pierdem. Tocmai de aceea, atunci când transplantăm răsadurile noastre de vinete în grădină, nu este de ajuns ca în timpul zilei temperaturile să fie potrivite, temperaturile să fie optime pentru dezvoltarea vinetelor, dar și noaptea temperaturile nu trebuie să scadă sub plus 15 grade. 16-15 grade ar fi temperatură minimă pentru vinete ca ele să se dezvolte și să crească sănătos. Așadar, iată avem data, adică condițiile când putem să transplantăm răsadurile în grădină și avem și perioada de răsad care este între 60 și 80 de zile. De regulă, aceste condiții optime pentru transplantarea vinetelor în grădină sunt în jur de 15 mai în zona mea. Asta înseamnă că eu pot semăna vinetele în jur de 1 martie, la fel ca și ardeii. Tocmai de aceea este foarte ușor. Acum, dacă luăm aceste trei culturi, prima dată semănăm ardeii și vinetele. Dacă dumneavoastră transplantați răsadurile în 15 mai, atunci le semănați în jur de 1 martie, ardeii și vinetele. Apoi semănăm roșiile. Dacă dumneavoastră transplantați răsadurile în jur de 15 mai, atunci roșiile pot fi semănate între 15 martie și 1 aprilie. Și iată, acum avem aceste date. Și în funcție de zonă în care locuiți dumneavoastră, dacă vă permiteți să transplantați răsadurile în 1 mai, de exemplu, atunci puteți semăna răsadurile dumneavoastră puțin mai devreme. Și ultimele două plante despre care vom vorbi astăzi fac parte din familia Cucurbitaceae și sunt castraveții și dovleceii. Castraveții sunt originari din sudul Asiei, iar dovleceii sunt originari din America Centrală. Și asta înseamnă că amândouă, aceste două plante, sunt termofile. Dar, spre deosebire de roșii, ardei, vinete, atât castraveții cât și dovleceii se pot semăna direct în grădină. Ca să obținem recolte mai timpurii, atunci putem să producem răsaduri. Așadar, dovleceii și castraveții sunt acele plante care se pot planta în ambele moduri, adică putem să semănăm sau putem să plantăm răsaduri. Și când transplantăm răsadurile noastre de dovlecei și de castraveți în grădină? Atunci când temperatura solului este de la plus 16-18 grade în sus, temperatura aerului este de la plus 18-20 de grade în sus și avem grijă ca pe timp de noapte temperaturile să nu scadă sub plus 16 grade. Atunci atât dovleceii cât și castraveții se vor simți bine. De asemenea, dacă doriți să semănați castraveții sau dovleceii direct în pământ, așteptați ca solul să se încălzească până la plus 16-18 grade. Și așa veți obține plante sănătoase și bine dezvoltate de dovlecei și de castraveți. Perioada de răsad la dovlecei și castraveți este mult mai scurtă decât perioada de răsad la roșii, ardei, vinete. Ea este cuprinsă între 20 și 25 de zile, maxim 30 de zile, dar de regulă nu este nevoie să le ținem captive, aceste plântuțe mici și tinere, să le ținem captive în pahare, ghivece și așa mai departe. Eu, de exemplu, transplantez răsadurile de ardei și castraveți, de dovlecei și castraveți atunci când
răsadurile au câte o frunză adevărată. Atunci le transplantezi în grădină și este de ajuns. Pentru că startul și l-au primit în casă, în această perioadă afară s-a mai încălzit și perioada de răsad la dovlecei și castraveții mei durează cam 10-15 zile maxim. Asta înseamnă că eu le pot semăna în jur de 1 mai, sfârșitul lunii aprilie, începutul lunii mai, pentru că le pot transplanta în grădină în jur de 15 mai. Și iată, și dumneavoastră puteți să calculați exact la fel. Dacă la dumneavoastră în zonă, în primăvară, se încălzește mai repede, mai devreme decât în zona noastră, atunci puteți să vă faceți calculele. Dacă, de exemplu, în data de 1 mai puteți să plantați castraveții și dovlecei în grădină, atunci puteți să îi semănați în jur de 10-15 aprilie. Oricum, castraveții și dovlecei nu trebuie semănați mai devreme de 1 aprilie, indiferent în ce zonă locuiți dumneavoastră. Pentru că cu cât mai mult veți ține răsadurile de dovlecei și castraveți în pahare sau ghivece, cu atât mai chinuite vor fi aceste plante și cu atât mai scăzută va fi recolta. Și încă o dată, acest lucru v-am mai spus de multe ori atunci când a fost vorba de răsaduri, în niciun caz nu lăsați răsadurile de dovlecei sau castraveți sau ardei, vinete și așa mai departe să înflorească. Acest lucru va însemna din start că recolta va fi mult mai scăzută din această cauză. Așadar, răsadurile nu se țin mai mult decât se recomandă. La ardei și vinete, răsadurile nu se țin mai mult în casă. Nu se țin în casă mai mult de 80 de zile. La roșii, răsadurile nu se țin mai mult de 60 de zile. La castraveți și dovlecei, răsadurile nu se țin mai mult de 30 de zile maxim. Dar dacă aveți de gând să țineți răsadurile de dovlecei și castraveți 30 de zile în vase, atunci din start alegeți o găletușă sau un ghiveș de 1 litru. Pentru că sistemul radicular la dovlecei și la castraveți se dezvoltă foarte repede și dacă rădăcinile plantelor vor fi înghesuite în pahare mici sau în ghivece mici, atunci toată planta va suferi din această cauză, ceea ce din nou va scădea recolta pe care o veți obține în viitor. Așadar, dragi prieteni, ați văzut cum se calculează acea dată la care putem semăna semințe de roșii, ardei, vinete și așa mai departe pentru producerea răsadurilor. Calculele sunt foarte simple. Important este să știți în primul rând ce condiții aveți în zona în care locuiți, când se încălzește solul, când se încălzește afară și când dispare pericolul de îngheț. Și de aici începem calculele noastre. Și apoi trebuie doar să știm care este perioada de răsad la fiecare plantă pe care dorim să o cultivăm la noi în grădină. Totul este simplu, important este să știm cum funcționează acest lucru. Așadar, dragi prieteni, sper că am reușit să răspund la întrebările dumneavoastră. Cei care m-ați întrebat dacă ați semănat deja roșiile sau ardei, vinetele și așa mai departe în luna ianuarie, dacă ați procedat corect sau nu, iată, de asemenea ați primit astăzi răspunsul la întrebările dumneavoastră. Cu siguranță răspunsul este că da, v-ați grăbit. Dacă nu aveți sere și solarii încălzite și cu lumină suplimentară, cu siguranță v-ați grăbit. Așadar, dragi prieteni, vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!